Multe salutări, dragi prieteni, din Oradea, din România. Este ianuarie și e foarte frig la Oradea afară, dar cu toate astea am venit să vizităm unul din campionii Bihorului și nu numai ai Bihorului, și la nivel provincial și la nivel național. A fost Sebi Slibuț, unul dintre crescătorii noștri emblematici și unul din puținii crescători bihoreni care duce pasiunea din tată în fiu. Da. Dacă pot să spun așa. Vă salut, da, adevărat, că așa a fost. Moștenesc acest sport de la tatăl meu, că eu am crescut cu porumbei, cum ar veni, că așa a fost. Sebi, zi-ne câteva cuvinte despre tine. Ai început de la tatăl tău și ai dus pasiunea mai departe? Cred că nu am crescut porumbei, cred că porumbei m-au crescut pe mine. Așa. Că, și la momentul ăsta al istoriei, ce porumbei deții? Care sunt categoriile favorite? Dețin mai multe linii de porumbei. Eu din anul 2023 sunt tandem cu Pop Cotuna, cu Gabi. Da. Și matca e la Gabi, zborul e la mine acasă, eu mă ocup de ei. Și avem mai multe linii de porumbei. Avem de la soră cu femela ta cu Unica, avem de la Vlăduț Fildan. Unica soră cu Unica aici. Da. Sunt mai multe linii de porumbei. Porumbei ce am avut încă din porumbei vechi, ce am avut de la Man Simion și Biro. De la domnul Giuri. Da. Deci porumbei care și anul ăsta, femela cei locul 3 provincial, e fică din porumbei din aia. Deci din porumbei vechi. Care sunt porumbei care se mișcă cel mai bine? Dacă ai unii care se mișcă mai bine. Da, acum știi cum Sau cum din toți? Cam din toți mișcă. Că maraton maturi îi fiu din femela ta și cu frate din Faraon. Cei la maraton maturi locul 1, dar e locul 1 fiindcă zgârd nu și-a anunțat femela și a fost anulat și a intrat masculul pe locul 1 la As Maraton. Dar anul trecut masculul ăla a fost locul 1 maraton tineret. Am înțeles. Sebi, cum joci porumbei? Natural, văduvie? Natural. Doar natural? Nu mă pricep, nu știu să fac văduvie. Am făcut azi 2 interviuri, pentru că suprapune, suntem în aceea zi în care am fost și la Vlăduț, interviul la plare diferit. Și Vlăduț cu femeia lui de extreme a jucat-o la natural. Crezi că e mai bun naturalul pentru curse lungi sau tu te pricepi mai bine la natural? Eu așa zic, eu tot timpul când am avut rezultate, deci la maraton și am avut și național, locul 3 național și locul 3, locul 7, tot natural. Tot natural. Da. Și cum îl joci? Poți să descrii un pic sistemul de la începutul sezonului până la... Ce am observat anul ăsta, am jucat tot pe ouă proaspete. Bun, la prima etapă ești pe ouă, mergi, schimbi. Pe când au venit acasă, iarăși am aruncat ouăle. De la maraton? Da. Și iar am avut ouă proaspete. Deci tot așa am mers, că am încercat cu pui în alți ani și a fost când porumbei nu a fost așa bine. Crezi că e mai mult de lucru la natural ca la văduvie? Nu, eu văd mai simplu natural. Asta știu să fac, asta încerc să fac. Bun, și zburând la natural, cum hrănești porumbei? Mâncare, eu recuperez porumbei cu mâncare bună. Deci nu cu mâncare ușoară și... Da. Deci de când vin acasă primesc mâncare bună. Și acum mai un produs, mai... Dar folosești același tip de mâncare sau alternezi, ușoară? Eu folosesc anul ăsta cel puțin ce am folosit și a fost un an, eu zic, foarte bun pentru maratonul ăsta de 700 anul nostru. Eu zic că am jucat bine, a fost un maraton bun. De la versele Laga, Champion, Jerry și Energy. Și cum le dai? 3. Le alternezi sau le amesteci? Le amestec. Le amesteci? Le amestec. Așa. Completez, pun Champion, completez un pic de Jerry, un pic de Energy, în funcție de cât de aproape ne apropiem de etapă. Și duci porumbei și la antrenament cu mașina? Da, aia am observat, aia chiar contează. Am înțeles. Până acum era ani când nu prea duceam, dar eu asta am observat anul ăsta. În special cu Milian am antrenat porumbei. O fi ceva. Cred că chiar anul ăsta am prins câteva antrenamente cu Milian. Acum să vorbim un pic despre pui. Cum și dacă zbor pui, cum zbor pui. Eu pun atâtea întrebări, nu că nu știu ce face Sebi, că noi suntem colegi de club, exact, dar cei care ne urmăresc din România și din toată lumea sunt curioși să vadă, cum face omul să ajungă la succes. Zburăm pui, dar nu punem așa bază pe zborurile de pui. Deci să vină acasă. Până la ce distanțe? Sau uite, anul ăsta am avut
Cel mai lung a fost de 330, Paprika mi se pare, 370. 370, așa. Dar n-am jucat tot lotul, că a fost o Budapesta mai grea Da. și după aia am zis că am jucat numai vreo 15 pui, cred că. Toți au venit acasă până la urmă, dar deci eu zic că până la 250 trebuie să zburăm. Am înțeles. Am zburat acum 2 ani sau 3 ani, a fost Caro Vivari. Am zburat. Porumbelce, am avut locul 2 sau 3, sau 3 și 4 pe club la Caro Vivari. În următorul an a zburat foarte bine. La pui, zici? Da, au fost la pui. Deci am mers la etapa aia de 700, când am încercat să facem și noi și maraton. nu s-a mai făcut al doilea, și au rămas cu unul, dar la anul următor au jucat porumbei. Încă Femela a clasat încă 3 din astea scurte maratoane. Dresda, Caroli. Le-au clasat la un an, da? Și la Berlin am pierdut. Am înțeles. Sebi, tu ești unul din fanul produselor CES Pharma. Da, folosesc. Care e produsul sau produsele care chiar te-au impresionat cu adevărat? Sincer, Magic-ul și Impact. Magic și Impact. Da. Și cum le folosești? Magic cât de des? Impact 2 ori pe săptămână. De 2 ori. Super. Poate că nu știu să-l folosesc încă. Nu, cred că e destul. Nu știu, dar... 2-3 ori mai pe final de sezon. Deci să spun că Magic-ul când l-am dat s-a observat una, două pe porumbei. Deci să văd. Și cu ăla cam și țin porumbei așa, folosesc mai multe. Folosesc mult mai multe produse. Că trebuie, că fără produse... Astea două... Astea îmi plac. La fel mi-a plăcut de la Ronfield Mum cu Avifarm ca și recuperator și Blitzfall. Da. Alea au fost iarăși niște produse și numai nu le mai folosesc. Am înțeles. Acum să ne întoarcem un pic la rezultate, că până la urmă astea ne plac și astea ne interesează. Anul ăsta ești campion la maraton? Tineret. Și locul 3 zona de vest. Și locul 3 pe zona de vest. Zona de vest, o deschidere foarte mare, de la Maramureș până la Caraș. Dar la maratonul scurt, ăla de 700 la maratonul 700-800 de kilometri, da. Spune-ne un pic despre porumbelul care ți-a adus această performanță. Porumbelul care mi-a adus această performanță, așa. De la Man Simeon am adus eu o femeie în 2007. Vi Müller, așa îi ziceam noi, că era din campioana lui de aia de Constanța, fică din aia. Aia, în pereche cu mascul de la Nea Ghiuri de la Birou, mi-a dat un mascul 42. Ce a fost locul 4 național, azi național. Acum nu știu câți ani a fost asta. Erau 3 porumbei ce m-au bătut acum de la Craiova, de la Dolj. Era locul 1, cred că Vochin, Vieru și cred că eram locul 4. Da. Așa. No, masculul ăla mi-a dat am lăsat o femelă din ea. Femela aia am împerecheat-o. Nu, stai. Masculul l-am pus cu mama lui în pereche. Da. Am scos o femelă. Încă la Iabloncic, la Slovacul a fost făcut cuplul ăsta. Că i-am dat lui porumbei să scoată, de că noi am fost prieteni buni, și așa, deci tată cu mamă, în pereche, fiu cu mamă, da. Fiu cu mamă o scos pe mama femelei, iar tatăl femelei l-am adus de la Sârb Ionel, de la Dobrești, de la și cu alți prieteni foarte buni. Dar tata e pe aceeași linie. Pe Vimile, că el a dus de la Hunedoara, de la cineva, porumbei ce tot man i-o dat la acolo. Deci sunt porumbei care Ionel i-o mers foarte bine, inclusiv la Berlinuri și așa era un jucător foarte bun. Femeia aia de 2003 al lui Man Simeon a fost în pereche cu mascul de la Sabogheza. Și porumbei aia vechi. Buni porumbei. Da, foarte buni. Uite, și acum eu am mulți porumbei ce mi-au rămas din porumbei aia. Și când a fost asta? Acum ați vreo 17 ani am adus eu porumbei. Și am împrăștiat. Că am căutat tot așa mai facem bun. De multe ori. Și da, Sabogheza, un columbofil foarte bun, l-am cunoscut foarte bine, am și adus porumbei de la el și zbura porumbei direct de la el. A fost porumbei... Mare pasionat și multe întâmplări am trăit. Dumnezeu să-l odihnească. Prieten bun cu Paul Erde de la Satul Mare, așa l-am cunoscut. Și am avut și multe experiențe de toate felurile. Sfărăia puternic. Un munte de om. Sebi, ne arăți campionul? Vă arăt. Avem ocazia să vedem și să vedeți și voi prin intermediul camerei campioana la maraton a județului Bihor. Maraton Tineret. La maraton Tineret, da. Și
locul 3 pe provincia de vest. Ce pot să vă spun că țin în mână un porumbel excepțional. Apropo despre forma porumbelului, uite Cristi, chiar am văzut nu de mult un reel cu un crescător englez pe care îl urmăream în trecut și arăta o pară exact forma care trebuie să o aibă porumbelul. Exact forma unei pere. Chiar am observat niște porumbei în compartiment, așa. Sper să am un an mai bun anul ăsta, cei 2025. Asta e un porumbel care nu și-a spus ultimul cuvânt. Nu. Foarte frumoasă. Porumbel puternic, Sebi, să știi. Carcasă. Uite, așa îmi plac mie porumbei cu Are. Da. carcasă. Să aibă de unde, Asta da, să are. aibă unde pune, exact. Are plămâni, are pe ce Are. să lege mușchii. Excepțional. Și mie îmi place. Și ce-o zburat? Dresda și Caro Vivari, că a treia, ce-a fost, tot Caro Vivari a treia, nu? Da. Aia n-am putut că am zis că dacă o până ziua la ora 1, în ziua îmbarcării, o îmbarc. O ad la ora 5. Nu zic stai acasă. Da. Da, oricum, La Carlo Vivaris 730-40 cam așa. de kilometri, Și Dresda cred. e 700, Spre 90 tot ai tu. e Deci 780, mai lung un pic ca mine. cred că. Da. 780 și 790. Un porumbel foarte frumos. Eu mai tare am jucat acolo la etapa aia, am vrut să o risc, că îmi trebuia la echipă, Mhm. la crescător, știi? Și, dar bine, că au făcut alții, echipa tot a fost bine. Că tot am ieșit locul 1 crescător. Porumbeii buni, ei simt și în mână Da. și au ceva deosebit. Spre final de interviu, l-am rugat pe Sebi să ne mai arate un porumbel emblematic pentru el sau un porumbel care îi place mult. Spun spre final de interviu pentru că e destul de frig. Mai venim la vară, după ce femeia aia cred că vom mai vorbi despre ea, cea pe care ați văzut-o. Sebi, ce ne prezinți? Masculul ăsta, anul trecut a fost locul 1 prin maraton tineret, deci 2022. 2023, pardon. Da. Că și 2023 am fost locul 1 maraton tineret și anul 2024. 4. Da. Și anul ăsta, iarăși a fost anul 2024, locul 1 alți maraton, matur. Oh, frumos. Frumos. Deci, un porumbel dublu campion județean, locul 1 maraton tineret, Da. 2023 Da, și locul 1 alți maraton, 2024. La fel un porumbel excepțional. Asta are Excepțional. părinți, sora lui Unica Oh. și fratele lui Faraon. I-am nimerit bine. Sebi mi-a cerut din linia respectivă, cred că înainte cu un an de a face performanța. Sau un an, Nu, știi cum a fost? Ai făcut cadou niște porumbei de Crăciun. Așa, da. Și Mariu s-a dus o ladă cu porumbei. Și domnul Jiroș o luat femeia la mână. Și s-a uitat la ea, nu mi-o trebuie, zice. Și eu am luat-o, sau nu, am luat-o eu. Am luat-o eu, femeia. Și zice, Nea Jiroș, dă-o să o văd. Zic, ia-o. S-a uitat, nu mi-o trebuie. N-a zic, dă-o aici, eu n-am mai lăsat-o de mână, femeia. Și așa am rămas cu femeia. Când te-am întrebat, Marius, asta ce e? Asta e de maraton, că mi-a zis că știai că era pe ea lui Stan. Da, era Stan cu Da. Blabev. Da, Dar da, asta da. a fost încă în 2020. 2021. În 2021, după performanța... Nu, stai un pic. Nu. Înainte. Înainte, da, era ea În 2019 sau 2020? Ea de 2020 și era toamna așa. pui, da, Era ai pui, dreptate. Da. exact. Da. Și așa am rămas eu cu femeia femeia e la Gabi, în matcă, că acolo avem matcă. Foarte frumos porumbel. Și ăsta. Porumbei puternici. Da. Ți-am mai zis și când am fost cu Doru, acum vreo 2 săptămâni, am făcut o vizită. Un alt coleg de-a nostru, Doru Sabău, e pasionat de vizite, așa când e iarnă. Doru vizitează Doru crescătorii să vadă fenotipul porumbeii și știam că face treaba asta și l-am sunat, nu mai știu, a doua zi, 30 de A Crăciun. doua zi de Crăciun. A treia zi. Zic, Sebi, Doru, unde mergem să vedem niște porumbei, că am chef să văd niște porumbei. Hai să mergem la Sebi. Și am venit la Sebi și am văzut. Sebi, dragă, îți urez succes, mulțumesc că ne-ai primit. La fel și eu. Vă urez Îți urez succes în 2025. Puteți să vedeți și din film și Cristi o să vă arate și câteva imagini. O crescătorie simplă, un columbofil simplu, dar foarte pasionat și cu rezultate pe măsură la cursele lungi, că pe Sebi, de când Numai știu asta eu, îmi place. doar cursele lungi i-au plăcut și
Sunt porumbei de excepție pe care vi confirm, i-am văzut și cu care mă și duelez. Da. Săptămână de Să ai cu săptămână. ce. Săptămână de săptămână. Acum de anul viitor o să trecem și la extrem, încercăm și la extrem, că ne plac și alea, dar așa, astea sunt frumoase de 700 și... Cei care vreți să vedeți mai mulți, veniți într-o vizită la Sebi, Liniște, puteți să-i primesc vedeți, oricine. puteți să-i vedeți în mână, dacă aveți ocazia, dacă sunteți din zonă sau treceți prin Oradea, de oriunde ați fi, vă spun că aveți ce să vedeți. Multe salutări, aștept în comentarii Salutări, opiniile voastre numai bine. despre acest material și despre această crescătorie și multe salutări din Oradea, din România. Salutări! Mult succes la toată lumea! Salutări!